din viața Sfinței voastre, spuneți-ne câteva cuvinte. Nu dă voie Sfântul Părinte? Ei, acum așa, ce se poate spune? Prea Sfântul, că s-ar spune că am trăit 9 ani și 7 luni în criile munților. De 3-4 ori au vrut să mă omoare diavolul, dar n-am voie să spun. Extraordinar. N-am voie să... Da, că la pustie, în singurătate, lupta e direct cu diavolul. Aici vorbești de drag și acolo vorbești cu drag. Vorbești cu ei, eram la Vadul Negriletul, un singur păduraș știe de mine, Max Îndumbra. El m-a așa de-am făcut și bordei, eu știe munții pe acolo, m-a dus la pădure legale, la domeniul coroanei. Era protecție de vânătoare, atâta ulsării era, atâta cer și metres și lup și bubită, neam. Și nici lucrări nu era voie de făcut. M-a dus într-o pustiu tare. Dar din ce cauză ați fost persecutat? Am fost de 4 ori arestat de comuniști. 4 ori. 4 ori. Și pe urmă, pentru că spunea să nu mai vorbesc. Eram stare de datat, dar aveam 8 mănăstiri pe capul meu. 6 de călugări și 2 de mai. Barta, Moldovitul și așa. Cum să nu vorbesc dacă eram în Bucovina, acolo lângă Bucovina. Și venea atâta lume. Am făcut o agezmatară în o gradă, cât de mare biserică, mai mare ca la neapăr. Că nu mai încăpea lumea biserică. Și vorbim, o gradă era biserică. Acolo atâta lume sarea și am pus viața ca la noi. Patriarhul Iusenean m-a chemat și am plecat cu 30 de călugări de aici. Du-te repede și mi-o ocup în mănăstirea Atlantea, când eu e stată să o facă spital. Că chirie cu... Ai văzut la Atlantea cu 2 etaje și au mai fost spital acolo 70 de ani. Înainte de primul război mondial, este spitalul. Asta, cimiteriul spitalul, acolo în pădure. Du-te repede, zic că n-am prea fericit. Mă duc. Dacă lucrurile mei se tem, nu le schimbi rânduiala. Că aici eram 130 de tăți aproape. Fă rânduiala să răsărit. Nu ia să răsărit. Ia biserici răsărit. Că la noi temelia, spulbete, picul Sfântului Sava și pe Darionul și canoane, cu tare, ca și în temeia din Daniel Seratul, la 1614. Sunt 450 de ani de când nu s-a mâncat carne aici. Și aici, când am venit eu, nu era un pat la călugări. Tot dormea pe rugori în jos și pe scaun. Iar patul era care dormea în secrie. Și știau toată psaltirea pe de rost. Așa am apucat să-i găsărim. Am venit noi doi mari găstăși, mi-era 14, tăți bătrâni cu bărbele până jos. Aici e rânduială țivnicească. Danezii Adon temea cu 7 călugări din Sfântul Munte de-a noștri venit și o stat în Bordei 50 de ani aici. Într-un Bordei avea un paraclet, unde făcioalea liturghii, un preu și împătăși. Și apoi când au murit acei 7 țihartri, o străga la Neamțul. Neamțul avea, când au murit cu viosul pe aici, 1200 de călugări. 480 nu mai rotonit. Măstăria Neamțului e cea mai vestită, cea mai mare și cultură. Am fost pe Sfântul Munte, pensionari, numai călău de la Neamț, de părinte la Neamț. Cu fost un izvor de cultură mănăstirea Neamț. Și am venit tare tu plângă la mine. N-are duhovnic în mănăstirea Neamț. Foarte greu că. Cum ai fost unul Gennadi Cruzu și-a murit și-a rămas băieți și cu 40-50. Capul lor. Ei! Trebuie să știi, mănăstirea Neamțului, când m-am dus acolo, ne-au pus la senod. Unii merg pe Părinterii Cleopat să pui regula secretării în toate mănăstirii care apăși. Ne-au pus Oltea Sfântul Teodor Studitul. Așa, i-au pus numirea cu unii m-am dus, fiindcă era mai multe mănăstiri. Aici era fost de Igumeghetul, eu Ioriu l-am lăsat aici. Și era totul, era portul de tare de acolo. Aveam Rarău, Cămărzani, Orata, Slavna, mănăstiri de Mai, Râșca și cu Vata Moldoviță. Am găsit 3 călugări la Slavna și m-am dus cu 30. Și în 11 ani aproape, m-am stat 137 acolo, când am plecat în pădure. Tot m-au arestat și îmi spune să nu mai vorbesc. M-au bătut la fățișeni, monciți, mi-au pus sute de lumini într-un bordei de ciment.
Și nu ne-au dat mâncare 3 zile, 3 nopți. Multe de vorbi. Și atunci ați plecat singur la pustie. Când am scapat, dar au spus, nu mă duc la mănăstire. Să plec din mănăstire. Și nu cumva să mă duc la Patriarhul. Patriarhul e tare cu mine, că era mână cu Gheorghe Udel. Și au pus o securist când am ieșit de la încitoare. Așa merge cu mâna la spate, face că cumpără de pe sălțicenii, pe oraș. Și când am văzut că eu am făcut la încitoarea aceea, unei biserică, am făcut înspre Conul și s-a dus înapoi. Dacă făcea pe Boraia, știe că plec la București. Și pe urmă o mie ordine de la Sadoveanu, să mă pui în libertate, cu Patriarhul era mână cu toată. Prin câte am trecut pe ele. Dacă le-aș scrie, aș face o carte cu mii de pagini. Eu slăvesc încă 3-4 zile, mi-au pus 300 de becuri în celula 6 de șemetri, un 4 de șemetri. Nu mi-a dat o lingură de apă. Și când m-au băgat acolo, unul polac mi-a dat și palmi grozavi. Ai aprins Bocovina de Mesășăiți. Era un judan șăbă. Ai sabotezi economia națională a țării. Că de cade Gheorghe, mâine învață-ne și oameni pun tapena jos în fabrică, nu vor să lucreze, cu că spune cu sărbători mult. Fel de motive, da. Mă merg cum am ajuns până aici o scânteie de viață. Și eu n-avem decât sudă. Acum mă rugam plângând, era și frică, era și mine. După 3 zile, da, să nu mai vorbești. Să nu mai vorbești că a fost Bucovina de Mesășiți. Cât e de o gradă așa de mare, aveam totdeauna câte 2-3 mii de oameni la predică, sărbători, duminică. Bucovina și Maramureș, și vin tăși de pe acolo. Și am venit. Și așa arată, că au văzut că eu fac pe Columb, pe la biserica și unde au fost închisoare. Am zis, când așa de tare am slăbit, ca ce car lângă șușa jos, nu mai tem nimic. Și au trecut o mașină cu o șofier săracul, cu o ladă de est. Și au făcut semn, că era șușa o mare de la Columb. Și-i pare, măi, vin de spital, n-am dus. Îți bolnav, dacă vrei, ia-mă, măi, până la Conul Lungi. Hai, părinte, mă pus chiar în cabină cu ea sărac. Dar de unde? Decât sunt la o mănăstire slavă. M-au dus săracul până la Mălin, unde mai era 10 km până mănăstire. El duce între acolo. Și acolo, Mălina vină cunoscut. Unul prieten Pentiriu put calul, căruța. Și m-au dus repede la mănăstire. Și am întrebat pe părinte Marcu Dănșilu, el a fost putonier major la Ministerul de Informație. O murit la Puna. Că lumeri bunta. Deși ne-au pus atâtea lumini. Știi cum stăteam acolo, uite așa bagam cât putem în noi mânări. Că intra lumina în creier, mă durea creier. Și ca să-ți pierzi memoria, nu mai poți vorbi. Ca să nu mai poți, nu mai știi să vorbești. Și câți veni minunii lui Dumnezeu. A 3-a zi, că se îndeie drumul, a 4-a zi, vine o doamnă cu părul roșu, cu regitul tutuală, tânăr. Și când o venit, îmi pun mâna pe biecul și l-o strâns pe o să nu mă învec. Eu pus acolo să mă op, știți, că sunt nebunit, să mă strâns, să nu mai pot. Și când o pus mâna pe biec, s-o strâns biecul. Părinte, mă cunoști pe mine? Nu mă cunosc, Doamne, mai rău. Mare bine ne-a făcut dumneavoastră. Mare bine. Dacă eram eu acasă, eu secretar la securității, nu era arestat dumneavoastră. I-a spus și domnului comandant, atunci are iertare. Eu sunt fata lui Opencar. Când au venit comuniștii, tatăl era judat. Era directorul fabricii mari din Cerestai de la Găinești. Găinești lângă Mănăstirea, cu 3 km. Și el când au văzut că vine să le confiez, că zic că bogat era cea bună, o adus la mine cu mașină țită noaptea o carat. Mobilul, hăinărie, bani, am pus un podul bițării, am ascuns
Când a venit să n-ai și lua, că l-a scos și l-a dat. Și eu eram de 4 ani atunci. Ne-am luat în mare, bine, toată averea noastră a rămas la mea. Și eu am fost la București și dacă eram aici, nu te arestam. Dumneata ești părinte de Clăupă, care ai fost stare la Sadă. Da, la Găină. Îi pare rău, domnul comandant. Îi pare rău. Dar Ionice o și pleca la București. Ionice am mai dus la Chișinău. Uite, nu, tu cam știi pe Ionice. Legendat, care scrie că, da. Era un ucenit de-a mea, cum am auzit că a arestat. S-a dus, s-a dus la Patriarhul Italian, s-a dus la Gheorghe Uziș, la ăștia mari. S-a dat ordine să-mi dea drumul. Aici, din securitate, cereau iertare la mine. Ne lua stocul de la vârf, dar eu fac totul de pentru mine. Prin câte am trecut, da. Și vine și-mi spune, părinte, multă răbdare ați avut. Ia că ești liber, da. Să nu-i spui lui Iusinian Patriarhul că te-am arestat. Păi că ai fost numai o cercetare așa. Nu spune că dacă ai ajunge după la Mănătec, era mai gata. Da, ne-aduc aminte și a doua dată m-a arestat aici, la Târgu Neamț. Era predică la Sfinți Împărați Constantin și Ilea. Oameni gătiți de Arad, de Prășânare, oameni, au umplut o gradă. Eu sujăm afară la Gizma, dar nu ca pe biserică niciodată. Au pus oameni mesele din țară și au pus jertfa afară, știi, pe mesă, că nu mai încăpem biserică. Și eu slujeam cu ai noștri, cu 7-8 părinți, frați, diacon, preot. Și am zis, acest Sfinț Împărat a intrat în memoria poporului român și al tuturor popoarelor creștine, că a fost împărat și creștin și a dat libertate de țări. Să dea Dumnezeu și conducătorii noștri de azi să fie ca Sfinț Împărat, să nu fie uitat mii de ani, să fie și ei pomenit. Și atunci m-a fotografiat unul din popor, din mijlocul poporului. M-a fotografiat. Eu nu l-am cunoscut, dar Vasile Miron, care era cu stâna la noi. Păi și era acela care nu-mi fotografiat. Ignat de la securitate. Gradea nu ne-a survat. Numai ce vin 2 mașini la securitate. Hai, o lua de bani. Și mă mai bătuși, mă iubați, că nu trebuie să asculte lumea de noi până nu fi ca Constantin cel Mare. N-am spus așa. Am zis să dea Dumnezeu să vă întărească credință. Să fiți dumneavoastră pomeniți mii de ani ca Constantin cel Mare, dar să faci să aveți credința lui. Că asta am zis. Aia, că te-am suferit și am fost odată arestat la Pasărea în București. Patriarhul Iustinian, după că m-a scos din criile munților. El a întrebat după mine câți. Că au văzut că e o mănăstire care mi le-a dat, s-au mutat atâta călugări, am pus tare, cele de mai, să râși ca ce era. Era pustii și avea mult pământ arab. Și am adus mașini de la Iași, de la Bânuma, cu stareța, că acolo starează mure de frică, acolo n-avem, le-am dat râși ca primire. Și am pus, au adus 200 la 30 de mași, era 150. Am trimis duhovnii de mei, pe Calenic, Chiril, s-a făcut regulă ca la noi. Am scos mâncarea de carne, utrânea la meză nu. Spovedania săptămânală, cuvânt la masă, viață de oși, o pungă, o masă și o biserică, tot. Și picul Sfântului Sava. Zic, asta e temelie. Că am fost în Sfântul Munte și în Senaia, am dat tot acolo, tot altă regulă. Am fost în Serbia și în Bulgaria și în Grecia. Este o carte, am luat de pelerinaj la Sfântile Locuri. Acolo scrie pe ne-am umblat, dacă ați găsit-o. Ei, trebuie să știți, acolo că m-au arestat, aici la Târgu Neamț, după 3-4 zile, când m-au dat, au auzit Patriarhul. Și-au dat ordine stadoveană, era președinte de Cotul de Mine. Părinte, e greu, să dea drum. Au venit, s-au rugat la mine șeful securității, să nu spun că m-a bătut. Nu m-a bătut, m-a bătut altul. Nu o spun, domnule, nimic. Da, dacă vreți să dați, dacă nu duceți-vă mai departe, unii aveți închisoși, unii aveți. Că Mântuitorul nostru, dacă le-a dat pe la prășit, și le-a dat până în sfârșit. Asta. Și am venit acasă și am cu ajutorul Dumnezeu, o mie de la care e de la București Unice,
Da. Nici șeful securității, ne-ai luat stogul din avânt. Nu, eu s-a dus ăștia. Și am spus că s-a arestat. La pazărea cum eram? Eram cu ușinicul meu, unul Arsenie Papașu de acolo, care e la Cecher. Da, da. Așa la țara că a făcut în viața lui 14 ani închisoare. Fratele a fost general pe timpul regional, fratele. Și el era necălțurit, el la mănăstire. De la istorie, Doamne, dacă mă scot călugări, l-am primit în mănăstire, fratele Angel. L-am călugărit, l-am făcut diacon, preot, duhovnic. Și a stat cu mine în muncă 3 ani. Ca s-o bolnăvit de ficior de doctor, de la Ialomit. Când am văzut că moare acolo, băi, dacă moare nici în l-am stingurul. L-am dus la muntele Gereleu, la o văzuvă Victoria, la bătrâni. Atunci, ai grijă cu părintele ta. Mă cunoște, eram duhovnic. Că săracul de nu mai. Și avea un frate în țară care și-a luat fost împușcat fratul general. La Râșnu, la împușcat 300 odată. Mi-au spus că când i-au adus, pentru împușcat eram 300. Și eram cu fratele alături. Și când se ne împuși, eram tot cu ochii de gaz, șantul ne-au pus, ne-am făcut șantul, știi, tranșăile astea pentru mormente. Un șans de 3 metri din largă. Eram atâtea rudimente. Și când se ne împuște, o viitor de stat pe loc să împușcă jumătate numai. Și când o numărat din capăt, el era cu frățile. El o cica cu aiutea care scalcă. Și eram, eu împușcat în cap, tătul căzut odată jos, acolo unde. Cât ce ne-au spus, săracul. Și eu dacă o scapa și călugăr mă fac. Și o vine săracul. Și apoi am ieșit cel mai mare duhovnic pe acolo. Că l-a făcut așa, magita, o patriarhul, că toată Dobroge, toată lumea, dar nu mai poate și el, are 80 de ani, numai cu 2 ani mai mic. Au dat vii moară la metanie aici, unde l-am făcut. La Silvestria? Da.